Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem, după cum bine vedeți, din nou împreună, vocea mi-a revenit, sunt alături de voi, mulțumesc tuturor pentru încurajări, pentru sfaturi și pentru grijă. Astăzi voi face lectura generală pentru ultima săptămână întreagă acestui an 2025, implicit al lunii decembrie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și, desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt pentru alte energii, care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Zise toate acestea, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Pești, în săptămâna 22-28 decembrie. Ce trebuie voi să știți în această săptămână? Am un mesaj important care probabil trebuie să ajungă la careva dintre voi. Avem balena care ne vorbește de păstrătorul înțelepciunii și numărul 41 sau numărul 5. Dragilor, se pare că în această săptămână unii dintre voi veți avea o anumită comunicare sau pur și simplu veți înțelege într-un mod mult mai profund anumite situații sau anumite lucruri. Sau, posibil, să trebuiască să tratați cu multă înțelepciune acele situații sau acele persoane, acele comunicări. Noi mergem mai departe și haideți să vedem ce este important de știut pentru toți dragii mei din Pești cu legături în această zodie pentru săptămâna 22-28 decembrie. Foarte interesant. Ia uite cum avem câinele și cu pisica. Câinele și pisica. Dragilor, numerele importante pentru voi în această săptămână, sau ce are legătură, cu ce numere are legătură această săptămână, avem 8, 4 și 5. Ce este foarte interesant este că e posibil ca unii dintre voi, nu știu, să primiți, ca să zic așa, să vi se oferă o înțelegere din partea cuiva. Eu aș spune, nu știu, o propunere, ar fi ceva pozitiv, mai ales dacă vorbim de relații. O propunere, un angajament serios, dar care la polul opus va aduce și niște bârfe, o stare de gelozie din partea unei energii, unei persoane destul de invidioase, destul de geloase posibil, poate pe acest succes pe care tu l vei avea. Tind să cred că este vorba foarte mult, nu știu, de ceva în cariera profesională legat de muncă, dar putem vorbi și de viața sentimentală, în care unii dintre voi chiar puteți să ajungeți în faza de a primi o propunere de căsătorie, indiferent că sunteți până la urmă doamne, domni, deja nu mai contează, și să se pună chiar o dată exactă. Dar asta va crea într-o persoană care este lângă voi sau în apropierea voastră o stare de gelozie, va bârfi, o stare de invidie, care va începe să dea tot felul de zvonuri. Este cineva destul de silențios, care de multe ori v-a urmărit din umbră. Așa că mare atenție! Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 22-28 decembrie.
Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 22-28 decembrie? Dragilor, sunteți ultima zodie și este prima oară când eu nu cred în coincidențe și mai ales când e vorba de tarot. Totuși fiți atenți pe data de 29 decembrie, chiar dacă nu intră în această lectură. Lucrurile astea nu sunt întâmplătoare. Da? Haideți să vedem. Nici nu știți cât mă bucur că în sfârșit pot vorbi, chiar dacă trebuie să vă spun, cum sunteți ultima zodie și aveam un chef nebun să fac aceste lecturi, mă resimt, de ce să spun, încă mă dor corzile vocale, dar cel puțin mi-a revenit și în sfârșit am propria mea voce și nu mai mă costă atât de mult să vorbesc. Bun. Haideți să vedem. Sunteți destul de atenți și nu vă scapă nimic. Ia să vedem. Ia să vedem. Cum sunteți voi în acest moment, un 8 de monede? Sunteți destul de perfecționiști. Sunteți destul de perfecționiști, destul de detailiști dar în același timp aș spune că sunteți destul de responsabili. Aveți o atitudine destul de responsabilă. Nu știu, poate că trebuie să dați vreo probă la vreun nou job sau să avansați în carieră și trebuie să dați niște probe. Posibil. Nu ne mai surprinde nimic. Cert este că vreți să vă faceți treaba responsabil și bine. Ce în schimb? Ce puteți vedea în această săptămână? Faptul că există o anumită teamă, o anumită frică, o anumită situație destul de negativă care vă va preocupa. Dar în schimb ce nu veți putea vedea, dar asta nu înseamnă că nu va veni și te va lua total prin surprindere, și anume faptul că va fi foarte multă mișcare în această săptămână, va fi o dinamică foarte mare și eu aș spune că toată această dinamică are o semnificație foarte pozitivă, pentru că pe voi vă va ajuta să închideți un anumit capitol din viața voastră. Știți cum e? Se termină anul, gata, punct și de la capăt. Ceea ce voi nu veți vedea venind, poate să fie o călătorie poate în străinătate, o călătorie poate chiar cu avionul, sau poate vorbi despre proprietăți, despre vânzări-cumpărări de proprietăți, sau poate vorbi de acea situație în care dura de foarte multă vreme, e ca și cum ai spune, domne, universul îți aduce, îți dă șansa, oportunitatea să închei ceva. Dar desigur, pentru că totuși știți cum e cu acest arcan major lumea, mulți poate ar crede, domne, gata, să termină, că mi-a zis mie pe net că se termină. Universul vine cu șansa de a încheia ceva, de a se termina ceva. Dar să nu credeți că lucrurile rămân aici, pentru că depinde foarte mult de noi. Dacă vrem, ne dă șansa, ne dă oportunitatea. E ca și cum ar veni și ți-ar spune, vrei să ieși pe o poartă și nu ai cheia. Și vine universul, Doamne, Doamne, și zice, uite, ia cheia. Depinde de tine dacă vrei să ieși până la urmă pe poarta aia sau nu. Atât de simplu. Iar asta, chiar dacă nu se va vedea, ea va veni în viața voastră. Voi încă nu le puteți percepe sau nu le puteți vedea în acest moment. Ce ar trebui să știi? Un 6 de spade. Ar trebui să știi că sunt lucruri care trebuie să le lași în urmă. Și că, într-adevăr, indiferent de câte probleme ai avea și prin ce situații ai trecut, ia-le pe rând. De asemenea, ce ar trebui să mai știi? Că poate chiar o călătorie pentru tine înseamnă o nouă șansă. O nouă șansă în a trăi, o nouă șansă în a te autodepăși, o nouă șansă în a-ți găsi poate un job, chiar dacă
Acest lucru, desigur, vine la pachet poate și cu un pic de tristețe și cu un pic de teamă, dar asta nu înseamnă, știți cum e, că dacă renunți la curaj, renunți la determinare, te plafonezi și atunci te blochezi tu singurică. De ce anume trebuie să mai țineți voi cont în această săptămână? Trebuie să țineți cont că v-ați lupta poate mult prea mult pentru o anumită relație, pentru o anumită situație, pentru un anumit job, ca acum să renunțați. Pentru că această săptămână, cum am mai spus, nu, și în general viața nu ne rezervă numai șanse bune, numai stări așa de euforie, de... nu. Viața nu merge în linie dreaptă. Viața are atât suișuri cât și coborâșuri. Și în mod normal, de regulă, în momentul în care coborâm, atunci învățăm lecțiile cele mai importante ale vieții noastre, care ne aduc înțelepciune și care ne aduc, de fapt, lucrurile prețioase din viața noastră, din caracterul nostru și de cum, de felul nostru, cum ne construiește felul nostru de a gândi și de a face lucrurile. Acest nou de bâte îmi vorbește de o situație în care tu ești pe punctul de a rezolva ceva, dar cumva mai apare vreo provocare, mai apare un mic blocaj care cumva să te întârzie. Important este să nu renunți, important este să fii determinat și să iei de fiecare dată când începi un proiect, când îți pui ceva în plan, să iei în calcul atât pro cât și contra. Dar atâta timp că tu ți-ai făcut bine temele și atâta timp când știi că ai investit timp, energie, sentimente, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, este păcat să renunți când mai ai un pic și ajungi la final. De asemenea, care este sfatul cărților? Și avem arcanul major, moartea, nu trebuie să ne speriem, da? Vorbim de zodia Scorpion. Și din câte văd eu aici, la voi, într-adevăr, aș putea să zic că predomină spadele, dar nu într-o măsură atât de mare și din celelalte elemente sunt așa, ca să zic, câte un pic din toate. Dar să zicem că spadele sunt mai accentuate. De fapt, spadele reprezintă părerea ta, credința ta față de ceva sau față de cineva. Faptul că avem arcanul major, moartea, reprezentat de zodia Scorpionului, care pentru unii această zodie poate să reprezinte, nu știu, poate ascendentul sau luna sau Venus, da? Îmi vorbește în primul și în primul rând de începuturi, schimbări, transformări, stări de tranziție. De asemenea, are foarte mare legătură cu lumea, cu ceea ce tu încă nu poți vedea, pentru că ți se va da șansa să închei ceva din viața ta, indiferent pe ce aspect al vieții vorbim, dar va depinde în mare parte de tine. Dacă vrei să închei acel lucru cu adevărat, dacă vrei să aduci această transformare importantă în viața ta. Știți cum e, că la un moment dat, când trăiești într-o anumită situație, indiferent că e pe plan financiar sau relațional sau sentimental, și în special cu precădere la voi, dragilor, tindeți să vă plafonați. Adică să luați acea situație ca fiind normală, chiar dacă ea poate la un moment dat s-a deteriorat. Este o slăbiciune, ca să zicem așa, a zodiei Pești, în care voi sunteți amabili, sunteți dulci, dar în același timp sunteți foarte hipersensibili. De obicei aveți talentul ăsta să-i ajutați pe ceilalți, mai ales atunci când sunt poate la nevoie, sunteți destul de loiali, destul de generoși și eu aș mai spune că cred că cea mai mare problemă voastră este că presupuneți că toată lumea este demnă de încredere și că puteți avea încredere în oricine. Trebuie să vă spun că
Zodia Scorpion, reprezentată în acest arcan major, moartea, este un pic inversă. Scorpionii, în general, nu acordă încrederea oricui, nu acordă iubirea oricui și nu o fac decât în momentul în care sunt foarte siguri pe ei, că merită, acea persoană merită să îi acorde această încredere. Așa cum mie îmi place să spun, încrederea nu vine din fabrică, dragii mei. Ea de obicei se câștigă. Nu poți să spui sufletul în palmă, în fața nimănui, fără să știi că, pentru că alminteri te va răni și cum te-a rănit tu, nu te vor răni și alții. Îndemnul cărților este acela de a încerca totuși să nu mai fiți atât de creduli și avea oarecum, în special cei care probabil aveți și vreun ascendent în Scorpion, veți simți acest lucru, veți simți această energie scorpiană, care efectiv asta va încerca să vă sugereze, da? Să, cum să spun eu, vă ajută într-adevăr și Scorpionul are o capacitate innată naturală de a se vindeca, de a renaște, dar în același timp veți fi mult mai precauți, sau cel puțin ar trebui să fiți mult mai precauți cu persoanele din jurul vostru, în așa fel încât să nu mai fiți răniți pe viitor. Haideți să vedem și ce alt mesaj important am pentru voi, dragilor din Pești, în săptămâna 22-28 decembrie, care este mesajul important pentru dragii mei din Pești. Lasă-te purtat de rugăciune. Ce frumos! Dăruiește-ți ție însuți, ție însăți, acea rugăciune din suflet. Atunci când tu te rogi din inimă, te va auzi întreg universul, iar răspunsurile și suportul vor veni. Este un moment, dragilor, ca în fiecare an de-al minteri, de sărbătorile astea ale Crăciunului, ale anului nou, este un moment magic. Eu mi-aș dori din tot sufletul ca această energie magică, ca această spiritualitate aproape, cum să spune, care ne transpune într-o altă lume. Bucuria copiilor, lăsați să treacă, să ajungă la voi. Bucuria atunci când facem un bine cuiva care este necăjit, care are nevoie de sprijinul nostru. Umpleți-vă de această energie care, trebuie să vă spun că este o energie care te copleșește, dar în același timp te înalță. Este momentul, dragilor, nu vă lăsați bătuți de situații negative, de persoane negative. Cereți sprijin, cereți ajutor divinității, universului. Acum depinde de fiecare ce credință are în el însuși, dar eu mă refer în acest moment strict la aceste sărbători de Crăciun, sărbători importante, în care suntem îndemnați în fiecare an. Eu o spun că ar trebui să fim mai buni și mai generoși în tot timpul anului, sau de câte ori avem ocazia, nu neapărat doar de Crăciun. Dar este un moment în care voi să aveți această conexiune cu divinitatea, cu spiritualitatea prin rugăciune. Se spune, am auzit și un lucru foarte interesant, ce ar fi spus un preot cunoscut, cred că Părintele Necula, nu sunt sigură, nu vreau să fac vreo greșeală, dar am rămas uimită când, în momentul în care a spus, nu există atei. Da? Adică nu există persoane care să nu aibă o credință în divinitate, în Dumnezeu. Și la întrebarea, cum, dom'le, că sunt mulți care declară acest lucru, zice, imaginează-ți că va fi pus un ateu în situația în care într-o situație grea, foarte grea, de viață și de moarte. Hai că poate la început zice, vine cineva și mă salvează, dar în momentul în care timpul trece, iar acel ajutor din exterior nu apare, unde crezi că se duce primul gând? Doamne, ajută-mă!
scoate-mă de aici. Și să știți că dacă stăm să o judecăm la rece, eu am credința mea, o am de mică, o păstrez, e pusă bine acolo. Cam așa este. Așa că, dragilor, nu uitați. Nu uitați, în primul și în primul rând, rugați-vă pentru voi. Pentru voi, pentru cei dragi vouă, dar cunoscându-vă și dat fiind, cum am mai spus, și caracteristicile acestei zodii, voi sunteți destul de sensibili și de multe ori multă lume profită de pe urma faptului că sunteți oferiți încredere așa, nelimitat. Chiar dacă de multe ori lucrul ăsta vă rănește. Cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână de decembrie, dragii mei. Un Crăciun minunat, un Crăciun binecuvântat, un Crăciun magic. Să fiți alături de cei dragi vouă, să primiți generozitatea pe care voi la rândul vostru cu siguranță o dați celorlalți. Să primiți acea căldură sufletească, acea lumină în suflete, în gânduri și fie ca aceste sărbători să vă deschidă mintea, să vă deschidă sufletele și să vedeți viața într-o lumină mult mai caldă și mult mai bună. Așa că până data viitoare, tot binele din lume, Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat și desigur să fiți iubiți, dragilor.